Francezii de la Auchan au cumpărat fosta uzină Tractorul Brașov, pe care o vor transforma într-un uriaș complex de magazine și clădiri de birouri. Francezii vor anunța în câteva zile valoarea totală a investiției, dar în faza inițială aceasta era estimată la 1,5 miliarde de euro. Nu este clar deocamdată dacă francezii vor aduce acești bani sau vor căuta parteneri. Hotelierii bulgari așteaptă peste 6500 de turiști români în perioada sărbătorilor de Paște. Litoralul românesc a renunțat să mai concureze cu cel bulgăresc pe perioada Paștelui, cel puțin. Tarifele sunt mai mici, iar Bulgaria și Grecia rămân cele mai importante destinații externe ale celor care nu vor să facă Paștele acasă. Iar Coreea de Nord va lansa o rachetă cu rază lungă de acțiune sub pretextul transportării pe orbita unui satelit ce va marca 100 de ani de la nașterea fondatorului țării, Kim Il-sen. Japonia este însă îngrijorată de acțiune, căci lansarea ar putea fi un test balistic, de fapt. Pentru a convinge pe toată lumea că nu este așa, nord-coreenii au acceptat pentru prima dată în istorie să invite jurnaliști occidentali la lansare. Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit la ora de business într-o nouă săptămână. Vă mărturisesc că de fiecare dată când se face luni așa, mă gândesc ce vești bune să mai dau eu la televizor ca să creadă lumea că e bine, ca să fim cu toții optimiști, că fără optimism nu reușim să facem nimic în țara asta. Pe măsură ce vine câte o știre din asta bună, nu știu cum că de fiecare dată vin și informațiile care o desfințează de facto. Vedeți dumneavoastră, astăzi a venit o știre bună, cu adevărat bună, cel puțin pentru Marcela și Gheorghe, parcă îi chema, mai țineți minte pe tinerii fermieri din Dolj care se luptau cu administrația ca să primească și ei 20.000 de euro pe măsura 112 privind instalarea tinerilor fermieri, care făcuseră și cerul și pământul și până la urmă s-au împotmolit în niște modificări administrative? Ei bine, eu am o veste bună pentru ei, sau care ar trebui să fie bună, dar oamenii săraci sunt trecuți prin atâtea încât greu mai pot interpreta știrea asta ca fiind bună. Deci europenii au acceptat cererea Ministerului Agriculturii din România și anume de modificarea acestui proiect de așa manieră încât să meargă până la 40.000 de euro pentru tinerii. O grămadă de bani, vă dați seama, cu 40.000 de euro poți să faci o exploatație agricolă adevărată în România, unde e 10 milioane pogonul. Se găsește și cu 10 milioane 1000 de lei vechi pogonul. Să știți că se găsește, e adevărat, nu pământ foarte bun. Dacă vrei foarte bun, îl găsești cu 2000, cu 3000 de lei, că vorba aia, nu vrea nimeni să-l muncească. Cum să facem această știre să fie una bună într-o țară în care oamenii așteaptă, de exemplu, 20.000 de euro de la FNI? FNI-ul politic, nu știți, au apărut și astfel de oferte, sunt oameni care te cheamă să-i votezi și îți oferă 20.000 de euro în cazul în care vor câștiga alegerile. E interesant, e, bineînțeles, ridicol, dar dincolo de asta, astfel de propuneri vin de fapt pe apetitul românilor pentru țepe. Astăzi, poliția română a dat o știre care mi s-a părut interesantă, dar nu suficient de interesantă încât să o dezbatem la ora de business. O știre despre unul care a țepuit 400 de români cu anunțuri la ziare că le dă bani. Atâta doar că le spunea, vedeți noastră, ca să vin să vă aduc banii, trebuie să-mi plătiți și mie transportul până la locuința noastră, 3 milioane de lei. Și le dădeau un cont. Oamenii virau 3 milioane într-un cont așteptând să le aducă la bani. Vă dați seama, 400 de oameni au intrat într-o astfel de țeapă. Asta e țara în care trăim. Vedeți noastră, 40.000 de euro în condițiile în care România așteaptă și poate primi, din păcate, doar până în 2013 10 miliarde de euro numai pe măsurile astea din agricultură de la Uniunea Europeană, agricultură și dezvoltare rurală, de la Uniunea Europeană, reprezintă o adevărată avere. Numai că ea nu ți-o dă nimeni așa, pur și simplu. E ca în povestea aia veche cu pământul lăsat moștenire de tatăl care moare și le spune copiilor, căutați-o în grădină, și se apucă și sapă și sapă și sapă și după ce au săpat, se apucă să o și semene dacă tot n-au găsit averea. Cam așa stau lucrurile, din păcate, și cu banii ăștia europeni. Sigur, dincolo de faptul că autoritățile noastre n-au reușit decât vreo, dacă nu mă înșel, 2 miliarde jumate. 3 miliarde jumate se ia din 2007 și până astăzi, din cei 10 miliarde de euro. Eu cred că noi ar trebui să ne căutăm resursele și optimismul în noi, aici, ne mai așteptând să ne dea nimeni nimic de pomană. Doamnelor și domnilor, fiecare cu realitatea lui în această țară, cel puțin la Constanța, de vreo 6 săptămâni, are loc un protest foarte interesant în port. De ce vă spun că e foarte interesant? Pentru că în portul ăla din Constanța s-a întâmplat o chestie care n-ar fi trebuit să atragă foarte și nici n-a atras atenția publică încă de anul trecut. În momentul de față, statul român s-a decis să dea o serie de societăți și companii naționale pe administrare privată. De ce asta? Pentru că nu poate să le privatizeze. Pur și simplu nu le
cumpără nimeni, că nu sunt Cuprumini, vorba aia, nu că Cuprumini vrea să-l ia cineva. Dar acolo unde nu reușesc să privatizeze, au zis, ia să găsim noi niște administratori privați. Ce s-a întâmplat la Constanța a fost oarecum diferit, în sensul că anul trecut au adus acolo un manager care avea, un manager în sensul de director general, deci nu pe procedura asta altă, dar un om care a lucrat în ultimii 11 ani nu pe la partid, nu pe la stat, ci în privat. Ăla s-a apucat să impună alte reguli. Ce credeți? S-au revoluționat. Portuarii nu-l mai vor pe director pentru că, spun ei, fără consultarea sindicatului, le-a schimbat programul de lucru, le taie concediile medicale și de odihnă și, în plus, le cere o taxă pentru a veni la locul de muncă. Se încalcă un principiu. Niciun port din Europa nu are o taxă de intrare la porțile portului pentru lucrătorii care sunt angajați în port. Dacă omul se îmbolnăvește în cursul anului, are concediu medical, îi taie din concediu de odihnă. Și s-au tăiat zile de concediu de odihnă, le-a luat bani înapoi la oameni prin amenințări. De fapt, totul s-a schimbat în administrarea portului din Constanța anul trecut, când în funcție de director general a fost adusă o persoană care a lucrat în ultimii 11 ani în mediul privat. Am obligații foarte clare și responsabilități față de acționarii acestei societăți și, bineînțeles, față de cei care m-au mandatat să continui activitatea. Managerul mai spune că modificările de regulamente s-au făcut totuși cu acordul Consiliului de Administrație și al AGA, dar muncitorii portuari au făcut un lanț în fața sediului administrației și i-au interzis accesul în incintă. Acesta s-a refugiat în mașina companiei, de unde a reușit să iasă cu ajutorul polițiștilor și al jandarmilor din port. A primit totuși delegația protestatarilor, dar le-a pus în vedere că nu demisionează pentru că are un plan de management de îndeplinit. În urma protestului de astăzi, Corpul de Control al Ministerului Transporturilor a descins la administrația portului Constanța. Săptămâna viitoare, portuarii constanțeni vor protesta în fața Ministerului Transporturilor, apoi vor intra în grevă generală cu paralizarea totală a activității portuare. Pentru că tot am amintit de Cuprumini și de ce se întâmplă acolo, am o știre interesantă astăzi, mai ales dacă o judeci așa din perspectivă, în timp. Astăzi s-a anunțat că francezii de la Auchan au cumpărat fosta uzină Tractorul Brașov, pe care o vor transforma într-un uriaș complex de magazine și clădiri de birouri. Problema cu fabrica asta, uzina Tractorul, sau mai bine zis falimentarea uzină Tractorul, că a fost vândută pe active, este că ea a fost vândută încă din 2007 și cine a venit acolo să ia un fond de investiții a venit cu tot felul de povești, inclusiv planul pe care acum se pare că francezii de la Auchan îl pun pe masă. Un plan uriaș de investiții de 1,5 miliarde, 10 ani de muncă acolo să muncească tot Brașovul. Ei, uite, au trecut 5 ani de zile până s-a găsit cu adevărat un investitor care să facă, se pare, ceea ce au promis cei care au cumpărat în 2007. Flavus Investiții, fondul care a preluat fabrica Tractorul Brașov în 2007, a recunoscut că a încheiat o tranzacție cu francezii de la Auchan, însă nu a vrut să ofere detalii. Pe de altă parte, cei de la Auchan au chemat presa miercuri la o conferință privind proiectul Coresi Shopping Center Brașov, adică exact acel proiect demarat de către Flavus Investiții pe platforma Tractorul. Surse din piață citate de agenția Mediafax spun că de acum încolo de proiect se va ocupa Auchan, însă deocamdată nu se știe cât le-a plătit celor de la Flavus pentru a prelua platforma. Dar nici nu este asta important. Important este faptul că, așa cum fusese inițial proiectat, Coresi ar fi necesitat fonduri de 1,5 miliarde de euro. Construcția acestuia s-ar fi întins pe perioadă de peste 10 ani. Prima etapă a centrului comercial, care includea și un hipermarket Auchan, ar fi urmat să fie finalizată în 2011. Începerea construcției a fost însă amânată din cauza condițiilor economice. Însă la începutul acestui an, francezii de la Auchan și-au deschis în România o filială a diviziei sale imobiliare și a anunțat deja dezvoltarea a 2 centre comerciale în capitală, pe fosta platformă Grand Metal din cartierul Giulești și pe fosta platformă Tricodava din cartierul Ghencea. Deci interesul companiei pentru ruinele industriei comuniste este vizibil și totuși sursele din piață spun că la Tractorul Brașov Auchan ar urma să construiască pe cont propriu doar magazinele, pentru clădirile de birouri și locuințe ar urma să caute parteneri. Înființată în 1925 ca fabrică de avioane, uzina din Brașov a fost transformată de către comuniști într-una producătoare de tractoare. După Revoluție, guvernele de la București au încercat pe rând să vândă Tractorul Brașov unor companii de profil din străinătate, însă fabrica a murit încetul cu încetul. În 2007 a fost declarată falimentară, iar la lichidare Flavus Investiții a preluat platforma. Așa. Și acum continuă. Vedeți că m-am ferit să vorbesc de Cuprumini ăla. De ce? Pentru că aveam foarte puține informații și în continuare avem foarte puține informații legate de Cuprumini. Dar vă spun de tractorul ăsta de la Brașov. Care e adică diferența dintre o fabrică, uzină, vândută pe active și una care funcționează, dar e vândută la licitație
ca tablourile, parcă a fost exprimarea purtătorului de cuvânt al guvernului, dacă mi-amintesc. Care e diferența? Nu e nicio diferență. În momentul în care a venit un fond de investiții la tractorul Brașov, putea să facă orice acolo, că l-a cumpărat pe active. A fost mare agitație în vremea aia, nici nu bănuiți. Ăștia de la Flavus sau chiar au invitat jurnaliști, vă spun că m-au invitat și pe mine la o cafea să vadă, zice, cum reacționez dacă, de exemplu, facem acolo un hipermarket. Păi zic, prost, n-ar trebui să faceți tractoare. Ba da, o să facem tractoare, dar vreau să vedem cum reacționez, cum reacționează opinia publică dacă facem. Se știa de la început, ca și la Electroputere Craiova, se știa că va fi și un mall, că era vremea aia molurilor. Când făceai un mall, ziceai, gata, acum a scos bani și mai departe dezvolți. Mai țineți minte cu Băneasa? Unde e Băneasa? Shopping City se numește, nu? Sau cum? Shopping Center în momentul de față. Mulțumesc colegilor operatori. Pe vremuri a fost la fel, o întreprindere din asta de stat care cultiva pomi. În momentul în care au început să crape pomii de acolo, se taie, s-a știut că e vorba de un hipermarket și după aia se dezvoltă în jurul lor. Dar întrebare, de ce nu găsești la momentul oportun pe cineva care să-ți facă investiția, să-ți creeze locuri de muncă? Să știți că problema cu tractorul de la Brașov consta în faptul că era prea în oraș. Au venit niște chinezi care fac tractoare la Brașov, sau cel puțin le asamblează, dar într-un alt loc, pentru că acolo nu se mai putea face industrie cum fusese cândva. E prea în oraș, pur și simplu. E mai potrivită pentru ce vor face francezii ăia acolo, blocuri de birouri și nu mai știu ce, hipermarketuri sau mall-uri, cum le spune acum. Da? Însă, statul român, în momentul în care face o astfel de vânzare, e bine să planifice, să se gândească, da, îmi trebuie 10 ani să dau de lucru unor oameni, da, am o problemă în construcții, da, trebuie să merg direct cu cineva care are bani și vrea să facă, nu cu un intermediar care, uite, poate să-ți țină 5 ani pe tușe, dita mai platforma cu mii de șomeri, sute sau mii de șomeri, fără, în felul ăsta, să-ți folosească la nimic. A mai venit o veste bună astăzi de la Cugir, de la fabrica de armament, care a finalizat, se pare, prima pușcă de asalt de concepție integral românească. Că AKM-ul, toată lumea știe, nu era chiar românesc așa. Sigur, AKM-ul a fost bun la vremea lui, ieftin, dar se pare că în sfârșit au făcut o pușcă românească. Problema cu fabricile astea care se bazează prea mult pe armata română e că în armata română bugetele se negociază de la an la an și în funcție de interesele de partid, de prin alte ministere. Însă, dacă aș fi acolo director, vă spun sincer, nu mi-aș face un plan de afaceri bazat doar pe achizițiile armatei române. Directorul Companiei Naționale Romarm, Vasile Crișan, le-a declarat celor de la Mediafax că fabrica de arme din Cugir a produs deja primele 10 exemplare ale primei puști de asalt concepută integral în România. Toate se află acum în dotarea Ministerului Apărării, care le-a și trimis în teatrele de operațiuni pentru testare. Pușca respectă standardele NATO și ca element inedit este ambidextră, putând fi folosită de soldați atât cu mâna dreaptă cât și cu stânga. Pușca are aproape 1 metru lungime și cântărește 3,4 kg fără încărcător. Acesta are o capacitate de 30 de cartușe. După ce testele vor fi terminate, fabrica de arme Cugir va începe cel mai probabil din toamnă să lucreze la prima comandă de 60.000 de produse pentru dotarea armatei române. Cel puțin așa speră managementul fabricii. Dezvoltarea armei, care deocamdată nu poartă un nume, a început în primăvara anului trecut, după ce fabrica din Cugir a încheiat un acord de colaborare cu Ministerul Apărării Naționale, în urma căruia ar trebui să ia naștere un înlocuitor pentru puștile AKM, un derivat al celebrului Kalashnikov. Așadar, au și testat-o și mă bucur că am fost și noi prin teatre de operațiuni, că uite, măcar am făcut și ceva comercial acolo. Mare atenție însă, și săptămâna trecută v-am dat știrea despre producătorul Kalashnikovului adevărat din Rusia, care s-a bazat pe planul de extindere militară a lui Vladimir Putin și până la urmă a intrat în faliment. Să nu pățească și Cugirul cum au pățit rușii. Polonia trăiește o adevărată febră a explorărilor după gaze de șist, dar rezultatele de până acum sunt departe de așteptările guvernului. Da, Polonia își va putea asigura resursele, dar încă nu este clar dacă va putea să concureze Gazpromul rusesc în materie de exporturi. Doamnelor și domnilor, Coreea de Nord va lansa o rachetă balistică cu rază lungă de acțiune, ar putea suna o știre, sau, dacă vreți dumneavoastră, ar putea lansa un satelit pe orbită pentru a celebra 100 de ani de la nașterea fondatorului țării, Kim Il-sen. Cum niciodată nu știi ce are de gând de fapt și ce urmărește Coreea de Nord, toată lumea s-a speriat când a auzit de o rachetă din asta cu rază lungă de acțiune. Adică ce vor să dea în America? Vor să demonstreze ceva cuiva? Ei bine, nu, zic ei. Și pentru asta, pentru prima dată în istorie, au acceptat să cheme presă occidentală la lansare. Dacă mă întrebați dacă Adelin Petrișor e bucuros, da, că vă spun eu, de mult își dorea să ajungă în Coreea de Nord.
În timp ce la Phenian erau celebrați foștii lideri, la 50 de kilometri de granița cu China, autoritățile nord-coreene au făcut un gest fără precedent într-o țară atât de închisă. Au permis unui grup de jurnaliști străini să vadă celebra rachetă pregătită de lansare între 12 și 16 aprilie. Comunitatea internațională acuză, poate fi o rachetă balistică cu rază lungă de acțiune, după care să urmeze un test nuclear. Phenianul răspunde, scopul nu este decât unul civil. Dacă era o rachetă balistică, o țineam ascunsă în subteran și pentru protecție ar fi trebuit purtată de un alt vehicul, dar nu e așa. Racheta noastră ar fi inutilă într-un război. Deși a mai încercat de 2 ori, Coreea de Nord nu a reușit niciodată să lanseze un satelit pe orbită. Racheta care își așteaptă decolarea, spune Phenianul, este una purtătoare. Va lansa pe orbita circumterestră un satelit de comunicații, care va fi folosit mai întâi pentru transmiterea a 2 cântece, imnul lui Kim Il-sen urmat de imnul lui Kim Jong-il. Da, foarte interesant. Rusia în timpul ăsta a început să-și amenajeze un scut antirachetă în enclava Kaliningrad din zona Baltică, așa cel puțin spun sursele militare citate de presa de la Moscova. Scutul ar fi format din rachete Sol-Air S-400 Triumph, care nu au o rază de acțiune extrem de mare. Adică nu e genul acela de scut pe care vor americanii să îl facă, de exemplu, pe partea asta de Europa de Est. Dacă rușii s-au gândit să dea în felul acesta o replică a americanilor, replica nu este de aceeași amploare, să știți. Și da, cred că nimeni n-are nimic ca rușii să-și instaleze rachete defensive. Surse militare preluate de mai multe ziare și agenții de presă de la Moscova spun că rachetele au sosit încă de vineri în enclava Kaliningrad de la Marea Baltică, învecinată cu Polonia și Lituania. Numărul acestora nu a fost precizat, iar Ministerul Rus al Apărării a refuzat să comenteze. Sistemele de rachete din Kaliningrad fac parte din generația S-400 Triumph și au o rază de acțiune cuprinsă între 120 de km și 400 de km în funcție de model. Teoretic pot intercepta și rachete de croazieră, dar se crede că sunt mai eficiente împotriva avioanelor. Dezvoltarea acestora a fost dusă la bun sfârșit în 2007, însă de atunci și până acum armata rusă nu a comandat foarte multe. Până acum acestea au fost folosite doar la amenajarea unui scut de apărare a Moscovei, iar pe viitor ar urma să fie instalate și în zona estică a Pacificului. De fapt, respectivele rachete ar putea fi considerate nu neapărat o armă formidabilă, cât un bun produs de export, căci de sistemul S-400 Triumph sunt interesate mai multe țări asiatice și ex-sovietice. Amplasarea rachetelor în regiunea Kaliningrad ar fi o replică mai degrabă psihologică pe care Rusia o dă Washingtonului ca urmare a planurilor NATO de a amplasa un scut antirachetă american în Europa. Este vorba de cel care va avea punctul operațional în localitatea românească de Veselu din județul Olt. Rusia a avertizat la începutul anului că va activa un sistem de alertă antirachetă la Kaliningrad în cazul în care Statele Unite continuă crearea scutului fără să se consulte cu regimul de la Kremlin. Pentru că tot se vorbește atât de mult în România despre gazele de șist, am tras cu ochiul puțin la polonezi, unde procesul ăsta de explorare este mult mai avansat. Nu e vorba, nici la ei nu au început exploatarea, doar explorare, încă o dată, doar explorare. Însă mi-amintesc faptul că Polonia s-a bucurat foarte mult în momentul în care americanii au venit și au zis: voi aici aveți un potențial foarte mare, lăsați-ne să facem așa niște găuri în pământ și să ne dăm seama exact din punct de vedere comercial câte gaze sau ce potențial de exploatare a gazelor de șist aveți. În momentul în care au început să facă și calculele din punct de vedere al rentabilității comerciale, au ajuns la concluzia că da, cantitatea de gaze e importantă. Da, Polonia va folosi în mod cert gaze de șist, însă, vedeți, și la ei s-a iscat controversa asta publică. Părerile sunt împărțite, oamenii se tem de accidente, de contaminări. Mai important însă decât asta, pentru noi cel puțin, pentru noi cei care suntem aproape de polonezi și sperăm așa că într-un viitor ne-ar putea trata altfel decât ne tratează rușii, este că nu au cantitățile de gaze de șist pe care estimau ei că le au. În partea centrală a Poloniei, activitatea este întoi. O companie canadiană, Talisman, forează deja a 3-a sondă de explorare a gazelor de șist. Scopul este să săpăm aceste puțuri și să aflăm dacă sunt viabile din punct de vedere comercial. Altfel spus, canadienii încearcă să-și dea seama ce cantitate de gaz metan va fi eliberat în urma fracturării hidraulice. Cam asta se petrece în acest moment în toată Polonia. Guvernul lui Donald Tusk a avansat ideea unor rezerve uriașe de gaze neconvenționale ascunse în pământ, dar rezultatele nu sunt pe măsura așteptărilor. Rezervele dovedite până acum ajung la aproape 770 de miliarde de metri cubi, deci cam de 5 ori cantitatea de gaz convențional descoperită de pe Petrom lângă insula Șerpilor din Marea Neagră, dar opinia publică din Polonia este divizată. Nu ar trebui să cumpărăm gaze din străinătate, de acolo unde alții dictează termenii contractelor și prețurile. Ar trebui să avem propriile noastre rezerve. Ni se spune că nu e nicio șansă ca apa să fie contaminată, dar cred că se poate întâmpla orice. Polonia importă gaze, dar dependența sa de resursele rusești este mai mare. Cantitățile descoperite deocamdată categoric vor pune această țară pe harta exportatorilor de gaze, dar sunt departe de a concura Gazprom sau resursele din Marea Nordului.
Vecinii bulgari își urmăresc interesul, dar n-aș zice că întotdeauna și-l știu. Bulgarii, a venit știrea astăzi, vor inaugura înainte de termen autostrada ce leagă Sofia de Marea Neagră și autostrada lor e mai lungă decât asta noastră A2, că iau vreo 360 de kilometri de la Sofia și până la mare. Vă spun că bulgarii își urmăresc interesul, dar nu întotdeauna și-l cunosc, pentru că asta nu ne încălzește cu nimic pe noi, turiștii români, care poate ne-am gândit să facem Paștele în Bulgaria. 6500 de români se pare că vor trece granița de acest Paște și nu se mai pune problema ca, eu știu, litoralul din România să-l concureze pe cel din Bulgaria. Dar dacă Bulgaria ar fi vrut într-adevăr să ne arate că sunt primitori, cred că ar fi trebuit să facă autostrada asta de la Ruse până la Varna. Ce zic eu? Puteau să treacă și încoace spre București. Hotelierii de la sud de Dunăre estimează că peste o săptămână vor avea în cea mai mare stațiune a Bulgariei de la Marea Neagră, Sanibici, peste 6500 de turiști români. 3 nopți de cazare în această stațiune, cu all inclusiv, costă de la 96 de euro de persoană. În Maramureș, de exemplu, 3 nopți de cazare cu pensiune completă, inclusiv masa festivă și horincă tradițională maramureșeană, costă 600 de lei de persoană, adică mai bine de 130 de euro. La Sinaia, mini-vacanță de Paște la hotel de 4 stele costă 700 de lei pentru o persoană și include 4 nopți de cazare demi-pensiune, dejun în ziua de Paște și gustare tradițională în noapte de înviere. Cum vacanțele în România costă aproape dublu față de Bulgaria, românii reprezintă cea mai mare parte dintre turiștii străini așteptați la sud de Dunăre de Paște. Cei care au ales totuși să rămână în țară se îndreaptă către pensiunile rurale din Rucăr, Bran, Maramureș și Bucovina. Urmează hotelurile și vilele din stațiunile Montane și Balneo. Valea Prahovei, Poiana Brașov, Băile Tușnat, Băile Olănești și Gioagiu Băi sunt de asemenea destinații preferate pentru mini-vacanță de Paște. La fel și în zona Sibiului, unde cei mai mulți localnici s-au reorientat de la agricultură la turismul rural. La pensiunile din mărginimea Sibiului vor petrece Paștele peste 10.000 de turiști veniți din toate colțurile țării. Studiați cu atenție oferta României pentru turiștii care vor eventual să viziteze Valea Oltului. Oameni buni, o mușcătură de câine, mă rog, nu știu dacă e la mușcătură, însă o doamnă din Vâlcea a reușit să câștige în instanță 10.000 de lei de spăgubire de la o primărie din România și e vorba, bineînțeles, de cea din Râmnicu Vâlcea. Vă spuneam că nu știu exact cum a calculat instanța, decizia categoric e interesantă. Femeia susține că a fost însă mușcată de vreo 4 câini și de-aia încercam să fac acum niște calcule dacă se pune la mușcătură o fi mai bine sau pe total daună morală și materială. Municipalitatea, în solidar cu primarul orașului Râmnicu Vâlcea, au fost condamnați la plata unei despăgubiri de 10.000 de lei unei femei în vârstă de 54 de ani. Acesta le-a intentat proces după ce a fost mușcată de 4 câini maidanezi. S-a întâmplat în august anul trecut, iar femeia a stat 8 zile în spital și alte 8 acasă, tot sub îngrijire medicală. A solicitat atât despăgubiri materiale cât și morale, cu precizarea că a fost internată în spital. Judecătoria Râmnicu Vâlcea a admis în totalitate acțiunea. Magistrații judecătoriei Râmnicu Vâlcea au decis că primăria a eșuat în controlarea populației canine aflate pe străzile orașului. Prin urmare, este bună de plată. După ce am ieșit din spital pentru că nu s-a luat nicio măsură, m-am hotărât să dau primăria în judecată. Poliția locală n-a făcut niciun proces verbal, că asta știam că trebuia să facă. Să întrebe și martorii care au mai fost pe acolo. Doamna respectivă are tot dreptul să fie nemulțumită. A fost mușcată de un câine maidanez. Trebuie să spunem lucrurilor pe nume, să nu ne ascundem după degete. Pe străzile din municipiul Râmnicu Vâlcea trăiesc peste 1000 de câini vagabonzi. Pentru fiecare câine aflat în adăpostul pe care îl administrează, primăria cheltuiește zilnic 6 lei, dar nu are locuri decât pentru 300 de câini. Mare parte din această sumă se duce pe salariile celor 13 angajați desemnați să prindă și să se îngrijească de patrupedele comunitare. Anul trecut aproape 500 de vâlceni au fost mușcați de câini fără stăpân, dar numai 5% dintre ei au ajuns să solicite certificat medico-legal. Unul singur a intentat proces administrației locale și a câștigat. 500 ori 10.000, bine, acum nu știu dacă toată lumea a fost mușcată de 4 câini sau a primit 4 mușcări, dar 500 ori 10.000, punem așa un caz teoretic, ar însemna vreo 5 milioane. Vă spun că genul acesta de soluție în care primăria plătește despăgubiri pare să mulțumească și organizațiile de protecție a animalelor și bănuiesc eu și pe cetățenii mușcați, adică de la 10.000 de lei, nu știu, s-ar putea să fie oameni care să-și dorească să fie. Dar 5 milioane de lei, nu știu dacă e chiar genul de sumă pe care și-ar putea o permite orice primărie. Apropo de turism și de ceea ce se întâmplă în România, autoritățile din Mehedinți vor să facă din clisura Dunării un brand turistic al județului și al României. Da, oameni buni, are un potențial fantastic, dar vă spun, acum vreo câțiva ani, când am trecut eu pe la Orșova, n-aveai cum să nu observi că, de exemplu, acolo unde fusese pe vremuri portul, era un foarte urât vapor pe post de fier vechi din care tăiau unii bucăți și asta schimba complet peisajul.
Autoritățile și mediul de afaceri vor să facă din Clisura Dunării un brand al județului Mehedinți și al României prin promovarea turismului de croazieră. Clisura Dunării reprezintă una dintre cele mai spectaculoase părți ale traseului danubian, cuprinzând peisaje de o frumusețe rară. Zona se întinde între Moldova Nouă și Gura Văii, părțile cele mai frumoase fiind Orșova și cazanele Dunării de pe raza localităților Eșelnița și Dubova. Pe traseu pot fi admirate obiective turistice cum ar fi statuia lui Decebal Tabula Traiana, cazanele Peștera Ponicova sau mănăstirea Mraconia. Rata șomajului a scăzut de la 5,27 la 5,05%. Peste 454.000 de șomeri au fost înregistrați în martie, cu 19.325 mai puțini decât în februarie. Cei mai mulți șomeri au între 40 și 49 de ani, iar cele mai ridicate niveluri ale ratei șomajului au fost atinse în județele Vaslui, Mehedinți și Teleorman. Din totalul șomerilor înregistrați la nivel național, 170.820 au fost indemnizați și 283.721 neindemnizați, numărul celor indemnizați scăzând cu 20.549 de persoane față de luna precedentă. Sony va concedia 10.000 de angajați, reprezentând aproximativ 6% din personalul la nivel mondial, în încercarea de a reveni pe profit după 4 ani de pierderi. Sony a mai anunțat concedieri în masă în luna decembrie anului 2008, când 16.000 de angajați au părăsit compania din cauza efectelor crizei financiare mondiale asupra cererii de electronice. Euro a deschis astăzi ședința de tranzacționare la 4,3680 de lei, aproape de nivelul de vineri seară. Moneda națională a rămas pe apreciere ușoară în prima parte a sesiunii, pe o piață cu volume foarte reduse de transfer potrivit dealerilor. Banca Națională a României a anunțat un curs de referință de 4,3683 de lei pentru un euro, cu 0,28 de bani mai redus decât cel afișat vineri. E stabil, dar în seara asta am un argument în plus să vă demonstrez că cineva e acolo și nu lasă să scadă mai mult decât, să zicem, ar vrea piața la un moment dat. Ceea ce observați aici este evoluția cursului euro-leu în ultimul an. Țineți minte 3 cuvinte: 4,27 în februarie anul trecut, 4,08 după aia, mă rog, a fost o chestie conjuncturală, 4,37 euro pe leu în momentul de față. Bun. Și acum haideți să vă arăt și ne întoarcem după aia la curs. Haideți să vă arăt evoluția comerțului exterior, că au venit astăzi exporturile. Deci stă toată lumea cu ochii pe exporturi ca pe butelie, că de ele, zice, depinde, ne dăm seama dacă am intrat și noi în recesiune odată cu Europa sau nu. Ei bine, ia uitați-vă. În euro față de februarie anul trecut, când era 4,27, cursul e, scuzați-mă, exporturile sunt în scădere cu 0,4%. În lei, creșterea e de 1,9%. Din ce? Din diferența de curs. Dar e important asta? E important cum ar veni pentru exportator, că îl ajută să plătească salariile în lei în partea asta printr-un volum doar din cursul de schimb. Că ăla încasează euro, schimbă în lei, plătește salariile, se duce iarăși în Europa cu produsul lui la export, da? Încasează euro, iar vine, iar schimbă în lei și tot așa. Îl ajută acest curs categoric? Da, îl ajută. Însă, mare atenție, nu-și va permite pe termen lung să facă toată povestea asta, pentru că în același timp sunt stimulate și importurile, care au o creștere de 6%. N-am făcut importurile să virare. Au o creștere de 6%. De-aia spun, Banca Națională a României, nu, lăsați-mă pe curs acum, Banca Națională a României trebuie să urmărească aceste echilibre din piață și genul acesta de ajutor pe care, de exemplu, îl dă, și eu simt că îl dă, dar din toamna anului trecut, uitați-vă la curs. Deci a crescut până la jumătatea anului, dacă vreți, aproape natural, după ce a atins 4,08 ăsta anul trecut, după care ar mai fi avut tendința să scadă. Că în septembrie am avut multe exporturi și un flux bun de bani spre România, dar nu l-au mai lăsat să scadă sub 4,3. L-au ținut deasupra până s-a creat un suport puternic, după aia la 4,35, acum la 4,37 par să-l susțină și de aceea mă gândesc că n-ar trebui să ne mai facem planuri sub 4,37 de ăsta, deși ați văzut, ați auzit mai devreme, în mod episodic mai trece așa, mai scade sub 4,37, după care iarăși revine și tot așa. În America, dacă bagi prea mulți bani în promovarea numelui, riști să ți-l pierzi. iPad-ul celor de la Apple ar putea fi într-un astfel de pericol, căci americanii fac confuzii și le numesc iPad pe toate. Problema celor de la Apple este că legislația americană prevede că un nume intrat în limbă nu mai poate fi folosit exclusiv. Altfel spus, iPad-ul riscă soarta aspirinei sau a termosului. Doamne, dar de ce nu dă BNR-ul drumul la tiparnița aia de bani? Mereu auzim chestia asta, nu-i așa? Tiparnița de bani reprezintă, dacă vreți așa, o diferență între promisiunea de credit pe care o face Banca Națională la un moment dat și promisiunea de
atragerea banilor din piață. Ceea ce încerc să vă spun este că doar banii care nu se închid se tipăresc. Dar pentru că nu multă lume știe ce-i cu tiparnița asta exact și cum, colega Elena Crăciun de la TVR a făcut un foarte interesant reportaj la Banca Națională, acolo unde se bat și banii metalici, unde se tipăresc și banii, sau mă rog, o parte a banilor pe care îi prețuim noi așa atât de mult. Acesta este un pantograf, o mașină care reproduce o replică uriașă din ipsos a unei monede la dimensiunile la care va avea loc în buzunarul dumneavoastră. Pantograful lucrează 2 zile ca să facă moneda pe față și încă 2 zile pe verso. Este o replică a monedei din 1935. Este o piesă care o să ne reprezinte pe noi de acum încolo. Din rațiuni de securitate nu puteți vedea nici chipul, nici identitatea omului care face aceste monede, dar el lucrează în această meserie de 46 de ani. Este medalist, o meserie pe care nu o poți face în altă parte decât la monetăria statului. Deci omul nu poate decide să-și schimbe locul de muncă dintr-o rațiune simplă. Este unic. Povestiți-mi un pic și despre tinerii care se avântă în meseria asta. Tinerii care se avântă în meseria asta sunt foarte curajoși. Trebuie să fii foarte curajos să te avânți într-o asemenea meserie, pentru că presupune foarte mult efort, foarte multă muncă. Înveți la școala asta sau înveți aici? Nu. Meseria asta, din păcate, sau din fericire, depinde cum interpretăm, nu se face decât în monetărie. În fiecare an, din 6.000 de tone de metal, se fac peste 1 miliard de rondele din oțel și alamă. Sunt viitoarele monede de 1, 5, 10 și 50 de bani. Materia primă vine din Franța, Marea Britanie sau Italia, apoi ia forma banilor într-o presă care imprimă cu 2 ștampile monetare. Într-o secundă se fac 13 monede, într-un minut 750, iar într-o zi monetăria scoate aproape 2 milioane de bani de metal. Monedele sunt verificate prima dată la mână, sunt trecute prin mașini de numărat mărunțiși, apoi sunt ambalate în fișicuri. În aproape 80 de ani de când se bate monedă în România, niciun angajat al monetăriei n-a încercat să fure. Și ar fi cu adevărat greu să furi bani dintr-o monetărie în condițiile în care un astfel de sac întărește 8 kg, însă valoarea celor 2000 de monede este de doar 200 de lei. Pachetele cu bănuți de metal merg în tezaurul Băncii Naționale și de acolo intră în circulație prin băncile comerciale. Tot monetăria face de 22 de ani și banii din Republica Moldova, care se numesc tot lei. Dar perioada cu cea mai intensă activitate la monetăria statului a fost acum 7 ani, înainte ca România să treacă la leul greu. Gândiți-vă că tot necesarul de pe piață trebuia înlocuit. A fost de lucru. Apoi am avut nevoie de materie primă stocată, forță de muncă, s-a lucrat în 2, în 3 schimburi. La imprimerie însă, acolo unde se fac bancnotele, primii ani de după Revoluție au fost cei mai aglomerați. Tot din rațiuni de securitate, identitatea persoanelor care tipăresc banii este de asemenea secretă. Am prins perioadă destul de grea, inflația depășea 150%, s-a ajunsese la un moment dat la 200 și ceva la sută. Imprimeria a lucrat în 3 schimburi, sâmbete și duminici, continuu, pentru a satisface necesitățile de numerar. Pe atunci, drumul banilor era mult scurtat de nevoia statului de a plăti salarii. Inflația era galopantă, creșterile salariale erau mari și frecvente, dar nu atât ca valoarea efectivă, ci ca valoare nominală. Numărul bancnotelor aflate în circulație creștea pe măsură ce valoarea lor scădea. Imediat după Revoluție a apărut bancnota de 500 de lei, apoi s-a ajuns la 50.000 de lei, de 10 ori mai mult. Acum, la 2 decenii de la bancnotele comuniste, imprimeria Băncii Naționale lucrează cu bancnote de plastic. Sunt scumpe, de fapt sunt chiar cele mai scumpe din Europa, dar costurile sunt reduse de rezistența lor în timp. Ne mândrim că suntem singura țară din Europa care avem bani pe suport de polimer. În lume mai sunt cam 30 de state care folosesc banii din plastic. Fabricarea unei bancnote costă cam cu 30% mai mult decât fabricarea unei bancnote de hârtie, însă este și mult mai rezistentă, cam de 6 ori în medie. Altfel spus, o bancnotă de hârtie este înlocuită de 6 ori până se deteriorează una din plastic. Acum, de exemplu, tiparnița scoate bancnote de 1 leu. Totul începe de la o folie subțire. Prima dată se imprimă fereastra transparentă cu toate semnele de siguranță, apoi se dă culoarea, iar apoi finisajele. În altă încăpere, colile sunt numărate, tăiate în bancnote individuale și din nou numărate de muncitori. Nimeni nu știe identitatea oamenilor care lucrează aici. Ar putea fi vecini cu dumneavoastră, rude sau chiar prieteni. Meseria lor este secret de serviciu, la fel și activitatea concretă la imprimeria fiecăruia. Asta deși în România se fac doar bancnote de 1, 5 și 10 lei. Bancnotele mai mari se fac într-o altă țară, posibil în Elveția, dar mai există informația că în curând vor fi făcuți tot la Banca Națională. Calitatea bancnotelor în circulație este un element important de luptă împotriva contrafacerii. În momentul în care lași în circulație bancnote de proastă calitate sau
deteriorate, lași o poartă de intrare pentru falsificatori. Pentru falsificarea unei bancnote de plastic este nevoie de o investiție descurajantă. Leul românesc are una dintre cele mai scăzute rate de falsificare din Europa, dar ele încă există. În 2010 au fost depistate 2500 de bancnote false, dar anul trecut numărul lor a crescut cu 30%. Bancnota preferată de falsificatori este cea de 100 de lei. Este suficient de valoroasă ca să merite efortul și suficient de circulată încât lumea să nu o verifice cu atenție. Dar o bancnotă falsă este ușor de recunoscut, căci se rupe la prima încercare. După ce se deteriorează, banii din plastic sunt reciclați tot în incinta Băncii Naționale. Poate părea o ironie, dar cel mai des ei ajung materie primă pentru pubelele de gunoi. Nu v-ați fi gândit la asta, nu-i așa? Puneți cu grijă gunoi o data viitoare când îl duceți. Și, bineînțeles, înțelegeți altfel expresia, a dat Isărescu drumul la tiparniță. Sigur nu tipărește de ăștia de 1 leu sau de 10 lei. Când tipărește la nevoie, cred că dă un telefon în Elveția, deocamdată. Doamnelor și domnilor, firmele din întreaga lume cheltuiesc zeci de milioane sau chiar sute de milioane uneori pentru a impune un brand pe piață, ceea ce se numește brand awareness. În America, iPad-ul celor de la Apple este în pericol de a fi pierdut ca nume. Altfel spus, americanii fac confuzie, au început să facă confuzie și nu știu că genul acela de produs este făcut de mai multe firme, iar în America există o legislație foarte ciudată care spune că atunci când numele unei firme devine de fapt substantiv comun, cum e Xerox-ul la noi sau Adidas-ii la noi, da? Atunci la ei numele nu mai este protejat. La finele secolului al XIX-lea, gigantul farmaceutic german Bayer încerca să găsească un nume mai simplu pentru pastilele sale de acid acetilsalicilic, așa că în 1889 acestea au intrat pe piață sub numele aspirin sau aspirină în varianta lor românească. Popularitatea medicamentului a devenit atât de mare încât oamenii au început să numească aspirină toate pastilele de acid acetilsalicilic de pe piață, indiferent dacă erau sau nu produse de Bayer. În 1920, compania nemțească a primit o puternică lovitură din partea justiției americane, care a decis că aspirina nu mai este o marcă, ci un cuvânt generic care desemnează acele pastile, indiferent de producătorul lor. Asta însemna că orice producător putea folosi numele aspirină, iar Bayer a pierdut exclusivitatea pentru marca în care a investit milioane doar pentru a o face cunoscută. Și în România, cuvântul aspirină a intrat în Dex, dar dreptul asupra mărcii este deținut în continuare de către cei de la Bayer. Nu se poate spune același lucru și despre Thermos, care de fapt este tot o marcă germană. Compania Thermos, scris cu TH, s-a înființat în anul 1904 și de atunci se ocupă de vânzarea celor sticle izolate termic. În anii 60, la fel ca în cazul aspirinei, justiția americană a declarat cuvântul Thermos unul generic, deci marca nu a mai fost deținută de germani. În România, cuvântul sună la fel ca în limba germană sau engleză, însă există o mică diferență de transcriere, așa că producătorii din țara noastră pot folosi liniștiți denumirea Thermos, fără H. Un caz special este cel al americanilor de la Xerox. La mijlocul anilor 70, compania era cât pe ce să-și piardă marca în Statele Unite, tocmai din cauza popularității copiatoarelor sale, însă cu o armată de avocați în spate a reușit să oprească intrarea cuvântului în limba engleză. A intrat totuși în limba română. Xerox este acel loc în care te duci să-ți faci copii după documente oficiale sau cărți. Poate că înăuntru este un copiator Fuji, Canon sau Hewlett Packard. Nu contează, românii tot Xerox să-i spun, iar compania americană nu pare prea deranjată de asta. Doamnelor și domnilor, Arnold Schwarzenegger spune că vrea să joace în cel de-al 5-lea film Terminator, care ar urma să fie lansat în 2014. Schwarzenegger mai susține că ultimul Terminator în care el nu a jucat, dar în care a fost produsă o replică digitală a sa, a fost un film prost. Bineînțeles că de la început până la sfârșit este vorba de bani. Bine, o fi vorba și de chestii artistice, habar n-am dacă poți să spui așa ceva vorbind despre Terminator, dar haideți să ne uităm puțin pe niște cifre. Cum să stau să vedeți și dumneavoastră ceea ce am pus noi aici. Deci, ceea ce vedeți aici reprezintă încasările fiecăruia dintre Terminatori, da? Iar aici, de câte ori bugetul. Adică, uitați-vă puțin, 78 de milioane de dolari la primul Terminator a fost în mod evident un film cu buget foarte mic, pentru că și-a depășit de 12 ori bugetul, dar, mare atenție, primele două filme au fost făcute de James Cameron, care știe să facă mai ales bani. La fel, nu discutăm la ora de business despre cât de bune sunt filmele sale. 519 milioane de euro următorul Terminator, e adevărat, au băgat mult mai mulți bani în el, 433 de milioane în scădere al treilea Terminator. Vedeți că deja începuse brandul să nu-și mai facă efectul, doar de 2 ori bugetul. Fără Arnold Schwarzenegger, Terminator 4 a încasat 371 de milioane de euro și, sincer vă spun, nu știu dacă omul mai are vârsta la care să aducă lumea în cinematografe cu atât de mulți bani încât chiar să conteze. Ce zici, Costi? I'll be back. Asta la vista. Încă nu, baby, spune-mi ce ai în seara asta. Încă nu, asta la vista. Pentru că decât un film prost, mai bine o emisiune bună. Foarte corect. Mi-a ieșit... Oarecum.
Dacă poți să ți-l imaginezi pe Schwarzenegger cu mustață, din câte știu eu, ultimul Terminator a fost cu o doamnă Terminator, sau nu? Păi știi cum, deci Schwarzenegger poate de toate. Poate să rupă munții, poate să bată pe oricine, poate să tragă cu arme laser, dar mustață nu o să aibă niciodată. Și voi nu râdeți, că așa-i. Vreau să spun că astăzi vine la noi cea mai sexy bunică din România. Apropo, bunica ta conduce, Moise? Nu mai poate. Nici n-a condus vreodată, dar acum e în lumea celor drepți. Dumnezeu să o odihnească. La noi vine astăzi cea mai sexy bunică de la volan, adică vine Alina Bunica, singura femeie din campionatul național de raliuri, și nu vine singură. Astăzi avem o aniversare, una dintre trupele cele mai importante din muzica românească, împlinește 16 ani și vine cu un proiect nou, cu totul și cu totul nou din toate punctele de vedere, Haikyuu. Adică Haikyuu noi la mustață peste doar 20 de minute. Bine, vă așteptăm. Vă mulțumesc foarte mult, Costi. Aici se încheie, doamnelor și domnilor, ora de business din această seară pe busyday.ro. Vă aștept să comentăm evenimentele de astăzi cu sau fără legătură cu ora de business. Noi comentăm, de ce nu? Doamnelor și domnilor, mâine de la 13:30 vă aștept la Europa FM în direct, ca să-mi dați un telefon. Mâine seară de la 20:30 și înapoi aici pe TVR2. La revedere!